Acum 2 ani, noi ne-am ales reprezentanții în Parlament. Cetățenii au votat anumite platforme și promisiuni electorale. Dar astăzi, componența legislativului nu corespunde deloc rezultatelor alegerilor. Partidul Comuniștilor a primit de la cetățeni 21 de mandate. Acum are în fracțiune 7 deputați. 14 au format platforma social-democrată și sunt parte din guvernare. Partidul Liberal-Democrat a primit de la cetățeni 23 de locuri în Parlament, dar are o fracțiune formată doar din 9 deputați. 2 au format alt partid, Popular European, iar 12 sunt neafiliați și votează cu guvernarea. Deputata Lidia Lupu a părăsit fracțiunea Partidului Socialist și a aderat la fracțiunea condusă de Marian Lupu. În total, 27 de deputați nu mai reprezintă partidele și platformele pentru care i-au votat cetățenii. De la alegeri încoace, încrederea cetățenilor în Parlament scade vertiginos. Pe cine mai reprezintă acum Parlamentul?